Hello și bine v-am regăsit la al doilea vlog din Tenerife. După cum vă spuneam în celălalt vlog, schimbăm cazarea, schimbăm zona în care o să stăm, dar în drum spre noua cazare avem vreo două opriri. Prima este la Icod de los Vinos, unde suntem acum, un orășel din nordul insulei, unde mergem să vedem un copac, copacul dragonului, un copac care se spune că este foarte, foarte vechi. Îi se spune copacul milenar, deci are în jur de 1000 de ani, dar nu se știe sigur. Această specie, copacul dragonului, este specifică insulelor Canare, insulei Madeira, Capului Verde și unei părți din Maroc. Ne apropiem de parc. Trebuie să plătești intrare dacă vrei să-l vezi. Mi se pare că e 5 euro intrarea în acest parc, Parque del Drago. Dar am înțeles că dacă te duci într-o piațetă, undeva pe lângă o bisericuță, poți să-l vezi și gratuit. Noi mergem într-acolo. Oricum nu stăm foarte mult aici în Icod de los Vinos și în zona asta, că ne mutăm mai departe. Și să vedem dacă reușim să îl observăm din piațeta aceea. Și ia uitați-l în toată splendoarea lui, El Drago Milenario. Este unul dintre cei mai vechi, dacă nu chiar cel mai vechi, copac din această specie și a devenit monument național în 1917. Adevărul e că arată impresionant și, sincer, cred că se vede mai bine de aici, din punctul ăsta, de lângă Biserica San Marcos, dacă vă interesează, dacă ajungeți prin zonă. Așadar, cred că se vede mai bine de aici, pentru că ai o vedere de sus, o vedere de ansamblu, decât dacă ai fi la baza lui. Chiar se vede bine, dar vezi că pare uscat așa puțin. Nu mai are foarte multe frunzi, bine, la vechimea lui, săracul. Dar e fain, nu ți minte Madeira, să fi văzut astfel de copaci? Nu, poate n-am dat importanță și poate erau mai micuți decât asta. Da, frumos. Și să știți că nu știu dacă merită sau nu să plătiți cei 5 euro, nu e o sumă foarte mare, dar v-am zis, de aici se vede foarte, foarte bine. Asta e biserica, foarte drăguț și părculețul ăsta din fața bisericii. Și dacă te întorci așa, îl vezi. Stați să trec de stâlpul ăsta. Ia uitați-l. Se vede chiar foarte, foarte bine. Am venit la un alt punct și, într-adevăr, cum a zis Tibi, parcă de aici se vede și mai bine. Ăla e fix în fața ta. Ești în linie dreaptă cu el, ca să-i spun așa. Foarte fain. E o bucată de istorie la propriu, la ce vârstă are și prin câte a trecut, câte a văzut, câte civilizații au trecut pe aici în tot timpul ăsta. A doua oprire pe traseul nostru de astăzi este Garachico, sper că așa se pronunță. Este tot un orășel în partea de nord a insulei, suntem cumva la intrarea în oraș, dar am dat de o priveliște absolut minunată, una din cele mai frumoase văzute până acum în Tenerife. Asta este Roca din Garachico, așa văd că se numește, Roque Garachico, îmi scuzați spaniola, de baltă. Și e foarte faină zona, cum se izbesc valurile aici, în aceste stânci vulcanice, bineînțeles. Din partea aceea am venit noi, din Puerto de la Cruz, și aici avem această rocă care iese din ocean. Presupun că este tot de natură vulcanică, ca de altfel tot ce se află aici pe insula Tenerife. Este un om care pescuiește acolo. Ori a prins ceva? Nu. Nu a prins nimica. Asta mă uit, Of, nu a prins nimica. Îmi place Garachico. Îmi place Garachico. Da, până acum are, nu știu, cel mai exotic, spectaculos, insular aer, ca să spun așa. Ar trebui să fie și niște piscine naturale ceva mai încolo, cam cum erau cele din Porto Moniz. Vedem dacă sunt la fel de frumoase, spectaculoase sau nu. Porto Moniz din Madeira.
dar până acum ne place Garachico sau cum s-o fi zicând. Hai să mergem acolo, la Caleton sunt niște piscine. Sunt două zone cu piscine naturale. Poftim? În spatele tine, Ah, da, chiar. Ia să vedem și în spate. Avem așa ceva. Frumos, suntem încântați până acum de ce am văzut. Am ajuns la una dintre piscine, aici în fața mea, dar pare părăsită, pare închisă momentan. Nu știu dacă lucrează la ea sau habar n-am, dar este un semn pe undeva că nu se trece. Și mai avem și aici o piscină, asta este funcțională, sunt oameni care înnoată, se întinde până încolo. Și cam asta este peisajul de aici. Acum știu că nu este corect să fac astfel de comparații, dar erau mai frumoase piscinele naturale din Porto Moniz, din Madeira, decât ce văd aici. Și acolo apa era mai puțin adâncă. Aici apare destul de adâncă apa. Relativ limpede, mă rog, sunt niște mizerii prin apă și pare și mizerie naturală adusă de apă și văd și niște bețe de la înghețat, în fine. Pare adâncă apa, da, asta ziceam. Și cred că mai este o zonă de piscină acolo. Avem și o altă perspectivă asupra piscinelor. Asta e continuarea piscinei de mai înainte și vreau să văd dacă mai este ceva pe aici. Poate este și o a treia piscină sau... Ia să vedem. Mai este ceva aici, dar nu văd pe nimeni și oricum sunt valuri și cred că am izbești de stânci. Și cred că se mai continuă pe acolo, dar nu e nimeni momentan. Da, și nu văd apă. Poate. În schimb, din nou, e faină zona asta așa unde se izbesc valurile de stânci. Avem o pasiune pentru valuri și stânci, se pare că. Am mai găsit o piscină aici, asta e cea mai faină dintre toate. Că ai vederea fix spre ocean. Cam așa arată. Și mai este una mai mică aici, dar e cam mizerabil, adică cam așa arată. E apă stătută. Așa că mai bine ne uităm în partea asta, unde e mai faină apa. Tocmai este cineva în piscină. Și vedeți cum vine fix apa din ocean în structura asta creată aici, din roci vulcanice. Bun, și acum hai să mergem spre centrul orașului. Am înțeles că e simpatic centrul istoric. Sper că nu se aude muzica din spatele meu, de la terasă. Am ajuns într-o piațetă din centrul vechi, foarte drăguță. Orașul, per total, așa e drăguț, cel puțin în zona asta istorică. Și avem o biserică în stânga, o biserică catedrală mai degrabă, aș spune că e mai mare, în partea dreaptă. Și e mult mai cald în zona asta față de Puerto de la Cruz, chiar e cald bine. Stăm 5 minute pe o bancă să ne odihnim, să ne odihnim oasele bătrâne, după care pornim mai departe, mergem spre destinația finală, Final Destination. Asta nu suna bine, asta nu suna bine. În Los Gigantes mergem, acolo avem cazare pentru următoarele 3 nopți, da, 3 nopți. Să vedem și zona aceea. Ar trebui să avem din nou o priveliște foarte frumoasă de la cazare, dar o să vedem la momentul potrivit. Între timp ne mai bucurăm puțin de zona asta și oricum mai avem, cred că, jumătate de oră până la cazare. Nu, deja puteți să cazăm. De aici, ca drum, spui? Da, ca drum. Ceva de... Da, nu mai avem foarte mult. 30-40 minute, dar este din nou un drum cu foarte multe curbe. Și dacă ați văzut vlogul trecut, cu drumul spre Teide, o oră mai avem. Da. Mă așteptăm să fie mai puțin. Da? Noi am făcut un ocol acum, înseamnă că... Am înțeles. Da, dacă ați văzut vlogul trecut cu drumul până la vulcanul Teide, ați văzut că mi s-a făcut puțin răuț, puțin mai mult, din cauza serpentinelor. Stați, microfonul ăsta stă bine. Din cauza drumului, cu multe serpentine. Și am văzut că asta urmează și acum, până în Los Gigantes.
Am luat Emetix tura asta, da, măcar să spunem că am prevenit, sper. Da, vedem ce-o fi și cum ajung la destinație. Dar hai să trăim momentul, ne bucurăm de statul aici pe bancă, la umbră naturală, făcută de niște copaci foarte drăguți. Nu știu ce copaci să ăștia, că habar n-am, nu mă pricep la copaci. În afară de El Drago Milenario, mai stăm puțin și pornim. Am ajuns și la cazarea din Los Gigantes. E mai îmbătrânită decât ce aveam în Puerto de la Cruz, însă, așa, la prima vedere, pare curățică cazarea. De la intrare în partea dreaptă avem zona de bucătărie, la fel ca dincolo avem tot ce ne trebuie în aceste dulapuri. Vă dați seama că nu mai stau acum să le deschid pe fiecare, dar avem ustensile de gătit, pahare, căni, tot ce trebuie, cuptor cu microunde, aici e frigiderul. Este și fierbător, aparat de cafea, aici în față este baia. Mărișoară, bine, per total apartamentul este mai mare decât dincolo. Zona de duș, toaleta în dreapta mea, chiuveta și, bineînțeles, un cadru din oglindă. Aici avem și o oglindă mai mare și avem toate bagajele lăsate pe aici pe jos. Zona de living cu o canapea, birou la care o să muncesc puțin îndată, o comodă cu televizorul și dormitorul. Aici patul, aici avem dulapul, nici măcar am deschis până acum. Oh, avem spațiu destul aici, nu? Nu merge, dar avem și aspirator, masă de călcat și acolo este o ieșire pe terasă. Avem o terasă super mare și faină, dar se poate ajunge pe terasă și din living și o să mergem acum ca să vedeți și priveliștea care bate orice. Acum mi-e greu să mă decid ce priveliște e mai frumoasă sau ce priveliște a fost mai frumoasă, cea din Puerto de la Cruz sau asta pe care o veți vedea îndată. Asta e terasa, e super spațioasă. Avem masă, avem două mese, de fapt, stați așa, una, două, scaune, șezlong, așternuturi, dacă ne trebuie, prosoape, cred că astea sunt prosoape de plajă sau ceva, și priveliștea noastră de la această cazare și această terasă, Los Gigantes de Tenerife, giganții din Tenerife. Aceste stânci imense, după cum le spune și numele, de vreo 500-800 de metri înălțime, depinde, unele sunt mai mici, între ghilimele, unele sunt mai înalte, care pică așa dramatic în apa oceanului. E superbă, superbă priveliștea. Este mai specială decât ce am avut dincolo, clar, e ceva în plus, nu vezi în fiecare zi așa ceva sau în fiecare vacanță așa ceva. Dincolo aveam acea priveliște foarte faină spre ocean, cu o deschidere largă așa asupra oceanului. Aici avem aceste stânci și în partea asta sunt multe resorturi, dar nu ne interesează. Aici, dincoace, este mai interesantă priveliștea și stați așa, aici e oceanul. Avem și o piscină undeva în partea aceea, nu se vede acum. E după balconul ăsta, cum ar veni, și avem acces la piscină. Dar, cum am ieșit pe terasă și am văzut această priveliște, am rămas puțin cu gura căscată, amândoi. Bine, noi am văzut priveliștea puțin și pe drum, așa, am văzut giganții în fața noastră, dar de aici îi vedem super bine. Undeva în partea aceea, cred, este o plajă cu nisip negru.
chiar la baza giganților și cred că se vede foarte frumos. O să ajungem, nu știu dacă azi, mai avem timp. Mâine mergem la Siam Park, acel parc acvatic, deci poate poi mâine, miercuri, azi fiind luni, poate miercuri ajungem și la acea plajă. Doamne, e minunată priveliștea. Acum bate soarele direct pe ei, dar cred că dimineața se văd mai bine. Și e mult mai cald în zona asta decât era în Puerto de la Cruz, ceea ce este bine. Nu mai e la fel de înorat, cel puțin astăzi. Deci poate reușim și noi să mergem la o piscină, la o plajă, nu ca dincolo. Nu ne înțelegeți greșit, a fost foarte fain și în Puerto de la Cruz, are un aer al său specific Puerto de la Cruz, foarte fain, așa, autentic, dar aici e mai mult atmosferă de vacanță, de stațiune, din ce am observat până acum și se și vede după toate aceste resorturi. Haideți că am intrat în apartament, că nu mai vedeam bine, am stat așa cu ochii în soare. Ok, ne dezechipăm, scoatem din bagaje, ne refreșuim și o să ieșim mai pe seară și în oraș, în stațiune, nici nu știu cum să-i spun. Am înțeles că este o zonă tot așa de oraș vechi, centru vechi, unde este și portul și acolo e toată activitatea și e faină zona aceea. Am ieșit să luăm cina și suntem în căutare de restaurant. Multe sunt închise. Nu știu dacă sunt închise pentru că e o zi specială azi sau sunt închise de obicei sau sunt în vacanță sau ce se întâmplă. Rosalii? Nu știu dacă au treabă. Apar, nu știu. Oricum, multe sunt închise. M-am înghețat, asta arată foarte toxic. Așa. Și deja se închid tarabele pe aici. Este o treabă cu suveniruri. Dar am ajuns în zona portului și destul de aproape de giganți. Și e wow. Îți stai așa respirația puțin când te uiți la ei. Și zona asta a portului e drăguță. Teoretic, pe hartă ne arată că sunt multe restaurante, localuri pe aici. Dar dacă sunt închise, ce să și faci? Mergem la market, luăm o franzel, luăm un salam, un parizer de Spania și mâncăm. Uite, se deschis, dar nu prea mai sunt locuri. Și cam asta e priveliștea de aici, din port. Superb, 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 de 3 ori superb. Are 3 de da, priveliștea asta. Mergem spre Siam Park, parcul acvatic despre care v-am mai spus zilele trecute. A fost votat mulți ani la rând cel mai bun parc acvatic din lume de către TripAdvisor. Deci avem așteptări foarte mari. Oricum, noi n-am mai fost până acum în parcuri acvatice. Mă rog, am fost în Botoșani, dar nu se pune. Chiar nu se pune. Doar presimt așa puțin că ăsta e ușor diferit față de cel din Botoșani. Nu cu mult, dar da. Am văzut că au niște slide-uri, niște topogane acolo, super extra, mega interesante. La unele scrie că e cu extra adrenalină, deci nu știu ce să zic despre mine dacă mă dau pe alea. Oricum, am văzut că la toate te dai cu colac, deci nu ești tu acolo singurel, așa că dacă nu știi să înnoți, gen eu, ești safe. Am plătit 44 de euro de persoană, intrarea. Am luat online biletele, dar am înțeles că la fața locului mai poți cumpăra un soi de fast track ca să nu mai stai la cozi, pentru că uneori sunt cozi imense, poți să stai și câte o oră la coadă ca să te dai pe topogan. Și cât era fast track-ul? 30 ceva de euro parcă de om. Da, deci încă 30 ceva de euro de persoană pentru fast track. Acum, nu știu, luăm, nu luăm, timp vrea să luăm.
Așa ajungi foarte scump cu Mai biletul. pui parcarea, mai pui... Da, se plătește și parcarea, se plătește și lockerul unde îți lași lucrurile, da, nu știu, ghiozdan, geantă și așa mai departe. Nu știu exact care sunt prețurile pentru parcare și locker, aflăm la fața locului. Oricum mi se pare, cel puțin pentru locker, trebuie să fie măcar ăsta inclus în prețul biletului. Dar, da, multă lume îl laudă, are note foarte bune, așa că vedem ce e pe acolo. Au și o piscină cu valuri și am înțeles că sunt unele dintre cele mai înalte valuri artificiale, de vreo 3 metri. Așa, stați să vedem ce ne spune Waze-ul. Ok. Sunt unele dintre cele mai înalte valuri artificiale. Până la vreo 3 metri am înțeles că ajung. Ce fain e motocicleta aia cu ataș. Ce fain era. Da, suntem foarte curioși, vă dați seama. Parcul se cheamă Siam Park, după cum am spus mai devreme. Și încă n-am înțeles legătura dintre Tenerife și Thailanda, pentru că Siam este numele vechi al Thailandei și au schimbat numele în numele actual Thailanda prin 1939, parcă citisem. Și au și Siam Mall, tot în zona asta de sud, pentru că Siam Parkul este undeva mai în sudul insulei. La Loro Park, grădina zoologică la care n-am mai ajuns, au niște intrări, niște structuri care seamănă cu templele din Thailanda și au multe legături cu Thailanda. Am căutat, n-am găsit care ar fi conexiunea. Cred că pur și simplu sunt foarte pasionați de Thailanda sau ceva de genul, sau cineva din administrație este pasionat de Thailanda. Dar, da, mergem la Siam Park, oricum au și acolo cu dragon, cu chestii nebunii, elefanței de-astea, legături thailandeze. Mai avem, 16 minute. Da. Super tare. Da. Puteam să mergem și cu autobuzul. Nu știu cât era biletul, dar făceam vreo oră, pentru că, na, autobuzul oprea în multe stații, dar am zis, hai să luăm mașina până la urmă și am înjumătățit timpul. Facem vreo 20 ceva de minute, din care mai avem 16 și ne vedem la fața locului. Mi-am luat un soi de chestie nebunie care se prinde cumva pe piept, ca să pot să pun camera, action cam-ul, să pot filma așa cât de cât. Nu o să am microfon, așa că nu știu cât o să se audă. Dar trebuie să ai mâinile libere ca să poți să te ții de colac și poți doar să mergi cu o cameră prinsă ori de cap, ori cumva de piept. Vedem ce a ieșit și dacă surprind ceva cadre. Sper că mă auziți. După o oră de la intrarea în parc, am reușit să găsim niște locăre, pentru că sunt împânzite așa în parc. Și am luat și Fast Pass-ul. După ce am încercat în 2 locuri și nu aveau, am găsit în al 3-lea loc. Lockerul a fost 7 euro, parcarea 7 euro și Fast Pass-ul 38 de euro de persoană. Da, deci scump ca să vii la Siam Park. Și cu Fast Pass-ul ăsta avem câte o intrare rapidă la fiecare topogan din ăsta, la fiecare atracție. Și de acum, da, să înceapă distracția, dar ne-am cam enervat, așa că am pierdut o oră fix degeaba, stând pe la cozi, întrebând, aveți fast track, n-aveți, căutând locăre, da, în fine.
de pe Festpass și la alea trebuie să stai la coadă normală. Însă a costat 38 de euro de persoană Festpass-ul ăsta, dar merită cu vârf și îndesat, pentru că sunt niște cozi imense. Se stă și câte o oră la coadă per atracție, per topogan și așa, nu știu cât merită. Așa cu Festpass-ul, una-două a intrat, mai sunt cozi și la Festpass, la unele atracții. Stai cu alții care au la fel brățare din asta, dar se mișcă mult mai repede. Păi noi în 2 ore jumătate, cam așa, le-am făcut pe toate 10 trecute pe brățare, adică ne-am mișcat repejor și sunt marcate cu verde, galben și roșu în funcție de dificultate și m-am dat și pe alea cu roșu și au fost destule. De fapt cu verde nu știu dacă a fost ceva. Nu am văzut. Cu verde n-am văzut, da, m-am dat și la alea cu roșu și unele într-adevăr erau cu multă adrenalină, te băgau așa ca într-un, nu știu, lighean, nu știu cum să zic, și te învârteau și te izbeau dintr-o parte în alta, așa, te duceau dintr-o parte în alta, simțeai că sar din colacul ăla. Partea bună este că la toate atracțiile primești colac, sunt ba colaci de 2 persoane, ba de 4 persoane și dacă sunt de 4 te combină, de exemplu cum am fost noi 2, te mai combină cu alte 2 persoane ca să umple colacul, erau și de 3 persoane în funcție de atracție. Și a fost interesant, a fost fain, chiar și la alea așa mai periculoase, între ghilimele, că nu e nimic așa foarte periculos. Mai este o atracție Tower of Power, la care se va da doar Tibi dacă vrea. Aia este fără colac. Te dai pe tobogan de la o înălțime foarte mare și ești cumva așa vertical, pitch vertical și treci printr-un acvariu unde teoretic ar trebui să fie și niște rechinași mici, niște pești, nu știu cât mai ai timp să vezi peștișorii de acolo. La aia nu mă bag. Poftim? O să prinzi 80 km la oră pe aia. Și că poți să prinzi 80 de km la oră acolo pe topoganul ăla. Nu mersi! Tibi s-a decis să se dea în Tower of Power. Eu sunt aici la bază și o să-l filmez. Este foarte înalt, e asta, să vi-l arăt. Cam așa arată, de acolo de sus se pornește și treci printr-un acvariu, cum vă spuneam, dar nu știu cât ai timp să vezi, ia să vedem pe ăsta. Te-am lăudat aici cât îi dai și Nu stau o oră la coadă și mă bat. schimbare de plan, nu s-a mai dat în Tower of Power pentru că era coada prea lungă și pentru Tower of Power nu funcționează Festpass-ul, din păcate. Și a zis că nu are rost, nu are răbdare, pierdem timpul. Așa că, asta este. Încă o chestie de punctat, nu cred că am spus, e răcorică. Pe anumite topogane, trasee, apa e cam rece și afară nu este extrem de cald. La soare te mai încălzești, dar sunt multe zone cu copaci, cu umbră și mulți oameni înghețați, inclusiv noi. Că îi vezi după cum merg, vezi că au pielea de găină, ca Andra. Și da, pe partea asta cu friguțul, sau mă rog, nu chiar frig, dar e răcoare după ce treci de o atracție din asta și stai prin apa ceva mai rece. Asta e zona cu valuri. E foarte exotic așa făcută. Însă sunt anumite intervale la care bagă valul, ca să spun așa. Și cred că am ratat valurile alea mari. Cred că mai trebuie să așteptăm 40 minute. 20, nu? Nu, întâi erau așa micuți, vreo 20 minute, după care alea mai mari și alea mai mari erau 40 minute, deci da, mai durează. Așteptăm. Avem și ochelari de soare la trecut. Da, e faină zona asta, chiar e faină. Însă apa, tot cam rece.
și la cină, dar înainte de asta, traversăm înainte de asta. Acolo am fost ieri. Știu. Bine, da, eu îți spun, ca să știi. Așadar, am un soare în față. Înainte de cină, vrem să ajungem puțin pe plaja Guios, ceva de genul ăsta. V-am spus eu ieri că se află la baza Giganților. Vrem să o vedem puțin și mâine poate ajungem chiar să stăm pe plajă. Referitor la Siam Park, per total a meritat experiența. A fost ceva inedit, ceva cu totul nou pentru noi. Scump, într-adevăr. Ne-a ajuns 215 euro pe amândoi, tot. Așadar, în banii ăștia au intrat biletele inițiale, Fast Pass-ul, parcare, locker, mâncare și atât. Cafelele înghețate. Mă rog, da, cafele înghețate, tot ce am cheltuit la Care nu pot spune că am mâncat. Siam Park. Da, la mâncare am mâncat câte un hot dog fiecare, dar ăsta a fost prețul pe care l-am plătit cu totul. Scump, foarte scump, dar noi spunem că este genul de experiență pe care o faci sau de care ai parte odată în viață, adică clar a doua oară nu o să mai venim aici, nu neapărat în Tenerife. Chiar dacă mai ajungem în Tenerife, nu o să mai mergem la water park. Nouă ne-a plăcut și sunt mândră de mine că m-am dat în toate topoganele alea, chiar și cele cu roșu. Nu mă așteptam, sincer, că de acasă știam că sunt unele mai dificile și am zis că o să zic pas la alea. Da, uite că am reușit să le fac. Dacă te ții cum trebuie de colac, n-ar trebui să fie nicio problemă. Doar să stai bine cu inima, să nu ai probleme de genul ăsta. Și da, pentru noi a meritat și ne-a plăcut foarte, foarte, foarte mult. A fost altceva. Genul de experiență de care n-am mai avut parte, după cum spuneam, care nu era nicăieri pe bucket list-ul nostru. Nu era pe nicio listă, da, am vrea să facem treaba asta. Dar uite că ne-am bucurat foarte mult de ea. Și o recomandăm mai departe, dacă ajungeți prin Tenerife. Și acum să vedem care e treaba și cu plaja asta. Mai avem puțin și ajungem. Nu mai câștig, o să trebuiască să urcăm înapoi tot dealul ăsta. E mult mai deluros aici în Los Gigantes decât era în Puerto de la Cruz. Și aceasta este plaja Guios, m-am zis că nu știu exact cum se pronunță. Și fix de aici începe și tot lanțul ăsta muntos al Giganților. Cam așa. E micuță, are și nisip, dar sunt și pietre pe plajă. Și intrarea în apă, aici mai mult cu pietre, în zona asta, și acolo cu nisip. E drăguț. Acum nu știu în timpul zilei cât de aglomerat e. Acum e 8 seara, 8 și ceva. Ziua s-ar putea să fie ceva mai aglomerat, deși stațiunea în sine e destul de goală, așa. Nu sunt foarte mulți oameni, din ce am văzut noi, și multe localuri sunt închise. Aveți un deja vu cu plaja cu nisip negru și Los Gigantes. Ne-am întors a doua zi, așa cum am spus, ca să și stăm pe plajă.
și vreau să testez puțin apa, doar cu picioarele, dar presimt că este rece. Ia să vedem, este foarte rece. E de ajuns așa, până aici e perfect. Ia să vedem. Wow, da, îți dă un refresh. Temperatura apei. E norat, dar e cald afară și e bine. E mai bine că e norat, că nu ne bate soarele în cap. Ia să mă mai risc puțin. Puțin. Și cam atât. Apa pare, în schimb, limpede așa din ce văd eu. Dar nu mă duc mai departe, oricum e cu pietre, după cum se vede. Și n-am papucei de apă la mine. În schimb, e superbă priveliștea, mai are rost să vă mai spun. Și să stai pe plaja asta cu nisip vulcanic și cu imaginea asta în față, e ceva minunat și mă bucur că am găsit timp să facem și asta. Oricum e ultima jumătate de zi, e 4:30, ceva de genul ăsta, aproape 5 după amiaza. Și cam cu asta o să ne ocupăm, stăm aici la plajă, după care mergem să mâncăm ceva. Și o să mai stăm în oraș, oricum trebuie să ne trezim pe la 3 noapte, ceva de genul ăsta. Da, nu cred că o să ne culcăm noi foarte devreme. Ca în orice excursie a trecut repede timpul, ce să-i faci. Și îmi pare rău că, gastronomic vorbind, culinar vorbind, n-am mâncat ceva cu adevărat wow în excursia asta. Deși am citit despre tot felul de mâncăruri de ale lor, nu știu, n-am nimerit noi restaurantele care trebuie, deși ne-am uitat la recenzii, la note. Unele sunt și închise de tot, unele sunt închise până prin iulie, că sunt în vacanță, da, în fine. Cel puțin aici în Los Gigantes, puține localuri deschise și este o stațiune unde vin mai mult, cum să le spun, unde vin mai mult turiști trecuți de o anumită vârstă și suntem și noi printre ei. Cel puțin aseară și cu o seară înainte am stat la niște localuri unde noi eram cei mai tineri de acolo. Dar nu mă deranjează treaba asta și chiar mă bucur când văd oameni de o anumită vârstă care ies în oraș, stau, se întind, beau cocktailuri, bere, că la noi știți că bătrânii, na, din păcate, nu sunt atât de deschiși spre astfel de activități, să le spun. Dar ei n-au nicio treabă. Aseară, azi noapte, de fapt, am mers într-un pub din ăsta irlandez și se făcea karaoke. Și cântau la un loc și tineri și bătrâni. Acolo erau și câțiva tineri, nu doar oameni mai în vârstă. Și cântau la un loc, nu aveau nicio treabă, se distrau oamenii foarte, foarte fain. Deja parcă simt că e mai cald apa, pe măsură ce mai stau cu picioarele în apă, dar nu mă bag, nu are rost. Da, și cam asta este. Cam asta este și priveliștea, pare și dramatică, misterioasă și cu nori în spate. Aici se încheie ultima seară în Los Gigantes și vlogul din Tenerife, nu înainte de a vă spune că am reușit și noi în ultima seară să mâncăm nu bine, ci foarte bine. Am fost la un local de pe lângă plajă și am luat o selecție de tapas
foarte, foarte bune. Așa că, măcar pe ultima 100 de metri, am reușit și noi să mâncăm bine și autentic. Și acum suntem în căutarea unui local, dar opțiunile sunt foarte limitate. Am zis că multe sunt închise încă. Cred că de prin iulie începe la ei sezonul, deși temperatura e ok tot timpul anului, dar, mă rog, depinde de vacanțe, concedii. Am observat că sunt mulți englezi, germani, francezi aici. Români am auzit, dar mai puțin așa. Și mergem, căutăm, poate găsim ceva mai pe gustul nostru. Dacă nu, asta este. O să stăm undeva, bem o sangria, o bere și ne întoarcem la cazare. Așadar, vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare. Am să vă las cu o ultimă imagine cu Los Gigantes, ultima filmare făcută de pe terasa cazării noastre. Și bineînțeles că ne vedem la clipurile viitoare. Vă aștept în comentarii, nu uitați și treaba asta și v-am pupat. Pa!